Bună seara! În această seară am să vă arăt un truc numit Wild Card. Pentru început, tăiem pachetul în două bucăți și împingem cartea. Uitați, azi de romb. Asta este cartea dumneavoastră. O împingem înapoi în pachet și, după cum puteți vedea, am transformat cartea dumneavoastră în as de inimă neagră. Luăm asul de inimă neagră și îl băgăm aici, undeva la jumătatea pachetului de zona opusă și undeva la sfârșitul pachetului de aici. Și acum o să fac mișcarea esențială pentru acest truc. După cum puteți vedea, cartea a revenit. Dacă doriți să vă arăt trucul, explicația trucului, dați-mi un like și cereți-mi asta și o să vă fac. La revedere!